Roxy. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și bun găsit la al doilea video de pe acest canal. Sunt cu Andrei. Salut! Asta e skin-ul lui de pe Minecraft. Și eu sunt asta. Am puțin lag, dar nu știu de ce. Eu n-am. O să punem și o să revenim. O să revenim. Azi să facem o nouă serie. O serie. Și ne vom juca împreună cu Roxy. Astăzi și dacă vreți, stați. Și dacă vreți să vedeți din perspectiva ei, aveți linkul ei în descriere. Și filmează și Andrei. O să facem și o serie pe această mapă. Hai să vedem ce avem aici. Deci m-am uitat eu puțin pe hartă cu Roxy și acolo jos avem o mină. Stai să vă arăt. Dar eu nu înțeleg un lucru. De ce a pus vrăjitoare? Nu este vrăjitoare, este un pillager. Mi-au și vrăjitoare în continuu. Uite asta. Și asta cred că s-ar veni că e mina. Deci pe mine mă bate un villager. Bă, dar eu nu pot, efectiv. Okay. Deci haideți să ne apucăm. Mă duc să le arăt și la abonați. Aici, mina este groaznică. Dar nu vă înțeleg, oameni buni. Să ne apucăm de asta. O să extindem Mor. O să ne extindem. Puțin. Vezi că la alea trebuie să facem grădina. Da. Îl lăsăm. Avem și papucei, avem morcov. Ce de guci. Aia. Îmi iau pantaloni. Ok. Să mergem așa. Și o să Așa. facem așa. Să ne facem o grădină. Îi punem înapoi, să nu fim răi. Și ca să fim cu minți, facem așa. Vedem puțin lag. Nu știu, o să vede pe video, pentru că pe video va fi și mai mult lag. Habar n-am. La mine nu mere, dar mie mi-arată aici ca la Laștină. Nu știu, la Laștină. Nu știu. O lăsăm, noi merem. Iarăși am picat. Avem ceva subteran. Cred că... Da! E mina aia, nu? Nu! Ce? Uite-te în apă. Jos, scrie ceva în apă. Jos. Cum să scrie, mă? Hai, vino încoace. Nu. Ai murit. Și ai pierdut dărtul, nu? Du-te sus și ai mâncare. Nu, lasă-mă. În fine. Merem să vedem ce e aici. Avem și un cuțu care să ne apere. Dar nu e a nostru, în păcate. Ce avem aici? O carte. Hai să vedem ce scrie. Welcome. Welcome to Minecraft. În fine. Nu minera. În fine, nu mă interesează. Am un topor și o lopată. Asta. Nu i-am, dă-mi mie. Da, dă-mi sabia. Da, sabia am. Târnă că mă duc să-mi iau piatră. Pentru ce ne trebuie la... Da. Avem lemn și sapling. Andrei, eu o să plantez un sapling. Fă aici, mai fă, ia, îți dau dărtul ăsta. Și mai fă tu o parte pe care să pui asta. 25. Mai putem lua dări de sub apă. Da. Dar unde? Cred că ajunge aici. Fac așa. Ca să putem avea și copaci. 3 copaci avem. Și dacă vreți să mai fac din această serie, nu uitați să scrieți în comentarii dacă mai vreți. Da. Nu mai am dărt. Gata, s-a dus dărtul. Și punem un aici. Și unul aici. Pe ăsta îl păstrăm. Hai să merem. Avem pește ca mâncare. Deci e destul de bine. Am luat un pește. Au. Nu, dar nu știu ce m-a lovit. Are tridentul.
Ieți o cască, Andrei. Deci aici, sub noi ați văzut, îs vrăjitoare, cred că. Poți să te uiți? Bă! M-ai lovit. Ia, Îmi uitați-vă. place cum este făcut asta. Deci hai să vedeți. Cred că astea... Au, ce Ce mă... l-a sunat toporul, o lua în urmă acolo. Da, crescut? L-am crescut eu cu banii. Da, avem și un mesaj. Nu știu despre mesajele. O să vedem mai târziu. Dăm toporaș. Și vă mai apărea astăzi un episod tot cu Minecraft la mine pe canal. Cu Brezda fraților sezonul 2. Știți că am zis un sezon, dar băgăm într unul nou, fiindcă, da, s-a schimbat ceva. Bun. Acum Domnule, facem un felul sunteți prea obraznic. Mereți sub apă. următor. Adică, Ce? iartă, mă duce de acolo. Ok, stai un pic. Am zis dic, da. Iertați-l pe Andrei. Amață! Am zis dic. Lăsați-l pe Andrei, dar vreau să... Am luat lemnul să fac un... Sparge-mă, și știu când e ce când e Să fac o undiță. Bine că vreau să Poftim. Bețele și... Ia, Roxy. Vă mulțumesc câte. Un steak. L-ai folosit pe toate, nu? Ce? Adică? Oasele. De ce vrei să facem cu ele? Lasă. Bă, asta e lână. Cred că ne putem face pat. Crești. A, nu putem crește eu. Te-am folosit. E, lasă, hai să creștem aici plantația. Doar fân ai plantat. Plantația Mă, noastră. dar vine în continuu creștere. Asta e bine. Nu? Avem ce mânca. Da. Pescuim un pic. Acest episod cred că va fi puțin mai scurt. fiindcă Andrei, unul nu Doar- prinde apă. Doar acum începem. Episodul. Bă, de ce ne-a dat morcov? De ce ne-a dat cartofi? Nu să le plantăm. Da, nu am văzut cartofi. Ce este? Peștișorul. Andrei? Iertați-mă că întrerup. Ce e asta? Birot. Îi pune să vezi. Să, cred că e pepene. Și eu cred că. Din ăla, nu pepene, normal. Să mâncăm. Imediat mergem să luăm niște piatră. Facem așa. Iar aici facem o chestie. Știi? Au căzut doi copăcei. Asta le vom lua. Andrei, nas, tot copacul ăsta, nu știu. Să încerc să vedem ce pot. Dar de ce ai folosit tot bomidul? Eu acela... Eu nu l-am folosit. Aoleu, să nu zic că asta e... Da, da, uite-te ce-i sub. Ce e asta? Tu vezi că e aici ceva mopi? Vrăjitoare. Încearcă să luăm eu. Dar trebuie până cop și nu putem. Nu avem pat. Dacă nu avem ce să fac. Am dat din greșeală cu bomba. Nu contează. Hai să punem cartofi de data asta. Ți-am zis. Ai murit. Ai pierdut totul, nu? Mă duc după ele. Că vine noaptea. Nu știu ce acolo. De ce l-ai spart? Nimic. Mai e unul. Am luat topor. Urcă sus. Dar trebuie să sparg acolo. Dă-mi... Îți grate aici și două vrăjitoare și nu... Hai sus că a venit noaptea și... Hai, dăm să minezi. Hai, vino, că vin. Am mai încercăm puțin. Că nu, suntem frați. Mai trebuie să încercăm, dăm până cupul ăla. Poftim.
Le-ai luat. Minează. Nivel de poză la mort. Pe care? Pe ciură. Ciurlă-i ceapă. Ne-a omorât. Mai dau. Un pic. Este piatră. Da, mă, cred că la mine. Da, l-am la mine. Dar pot să ți-l împărțesc, că trebuie să pun măcar, stați un pic, îi dăm 25, iar una măcar să o punem acolo la noi, să nu se spawnează zombie. Ne grăbim rapid. Să mai auge. Ne grăbim rapid, să nu se spawnează un zombie, ca să murim. Ce tare! Gata, am pus lumină. Avem găinușe și avem și lemn. Am găsit iron. Bine, avem găinușe și avem și lemn. Hai să facem niște gard cu o ușă, cu mai mult lemn, cu mai multe bețe și să facem o grădinuță, mini grădinuță, ca să putem pune găinușele. Îl facem pe apă? E normal că pe apă unde. Păi nu știu cum să-i facem. De unde nu facem că? Sau sau lăsăm. Hai să lăsăm momentan. Hai să strâng grâul. O să mă pot să activez coordonatele. Nu. De ce? Bun. Deci pe vă lăsați toate. Bun. Și minăm așa frumos. Dar nu pot. Cum să nu pot? Stați un pic ca să arăt cum să activează coordonatele. Eu am și uitat că filmez, iertați-mă. Ia uite. Stai să oprim un pic. Nu. Mai am pus top settings și dai la game aici show coordonate. Gata, la stratul 21. Eu stau pe aici, pe deasupra. Gata, am rezolvat, suntem la stratul 21. Morcovi. Mai găsit fier. Ne mai găsi fieri? Bine. Hai să punem cartofi de data asta și morcovi. Ca să morcovii se pot mânca, iar cartofii se pot prăji. Iar fânul mere și eu. eu. Mă gândesc mai bine să post. Da, cred că vom începe. Ok, deci o să filmăm Braza Fratele sezonul 2. Ia scuciu. Ok, avem și scări. Pentru ce ne trebuie scări, Andrei? Hai să vedem harta. E un kit, Roxane, e un kit simplu care te va ajuta. Pur și simplu avem aici o hartă care să vedeți că nu trișăm. Nu nimic. Efectiv, noi suntem pe bărcuță, ne-am mai făcut pe aici și pur și simplu e un ocean întreg. Vreau să vă spun că canalul lui Roxana o să fie în descriere. Și la Roxana pe canal o să fie canalul meu la ea în descriere. Cam așa. O să ne lăsăm în fiecare episod canalele în descriere. Putem Deci am intrat un pic aici să văd dacă pot să testez să nu mai fie noapte. Pentru că tu ești în mine, eu sunt aici afară. Și o să vă arăt și texturile care le am și o să vă arăt și de unde le-am instalat, fiindcă îmi plac extrem de mult. Deci să vă zic, este o combinație de o textură normală. Emerald. Deci, Îmi dai niște pietră? Deci este de versiune mică, nu-i de versiune din asta de la 1.14. Deci nu-i de la 1.14 în sus, deci nu-i nimica texturat. De la 1.14 în sus, de la 1.14 în sus, pur și simplu nu-i nimica texturat. Dar de la sub 1.14 tot e texturat. E destul de bine. Mai am un shader. Am shader băgat și dark mode. Adică asta îmi face inventarul negru. Îmi dai niște pietre. Nu hai să dau. Păi stai. Okay. Opa. Eu sunt de mult aici. Îmi dai piatra? Și niște fierul. Și fierul.
iron și cam Și atâta. mai am și textură pe... De asta, Am picat. pe minereuri, mi-am textură și pe minereuri. Deci toate minereurile, cred că în afară de iron, cum îi spune? Stați, Trebuie să prăjim peștele și să mergem pe undeva. Nu, stați un pic. Netherite, așa e, Netherite. Netherite. În afară de Netherite. Dar nu știu cum putem bate dragonul pe o... Atâta că, din cauza texturii, Netherul arată puțin cam urât. Încă este textura doar ăla, blocul ăla normal, ăla roșu. Dar piglinii, mupii aia noi nu sunt texturați și nici blocurile. Bă! Bă, e unul afară! Bă, Andrei! Bine, ce-am auzit. E unul afară. Adică vin și dau de la bază. Au! Adică vin și dau de la bază. Aici... Gata, l-am omorât și ți-a dat un târnăcop enchantat. Eu mor de Să foame. vedem dacă le putem rezolva pe astea. Îți două vrăjitoare. Ai și cărbune. Nu știu cum ar putea fi niște vrăjitoare. Aici, dar sunt obsidian. Andrei, dar iartă-mă că zic. Dar mai e și gard din ăla. Gard. Lână asta-i. A, tu nu mă știi. Oare se supără dacă înlocuim barca în lemn? Nu știu, o să ne cam enerveze chestia asta, da. Oare o să se supere dacă o să punem ăsta înlocuit în lemn? Nu să se supere, că luăm toată luna, uite așa, frumos. Oricum are lemn. Ne facem pătuțul. Andrei, Da, avem mâncare. nu știu. Avem pește, e bine să supraviețuiești. Ai pește, ai de toate. Nu că mă enervează vrăjitoarele să nu știu ce fac. Atât, gata. Dar locuim cu lemn. Iau live pe live boat. Așa, să ne scrie. For need. Da, vine ziua. Ok. Hai să facem din asta. Avem mâncare. Vine ziua? Delfinii. Iar zombie. Să avem grijă să nu lovim delfinii. Deja am un stec de liane din astea. Gata. Avem liane de mâncat. A pus cărbune, l-a făcut Andrei. Eu am foarte mult asta. Putem face și pâine din fân. Avem aici câteva fân. Dacă episodul ăsta este puțin mai ciudat și nu prea vorbim cu voi, vreau să mă înțeleg. Da. Ok. Da, am uitat să vă spun. Dacă vă place acest episod, nu uitați să vă abonați, să dați pe clopoțel și să apăsați pe butonul de like. Am spus? Nu știu, dar am făcut niște cărbune din asta. Iar pune-le în cuptor. Cărbunele. Avem mâncare. Fii atentă, mai facem un... Ascultă. Mai facem un furnal și pune fierul la făcut. Ok. Fac eu un furnal. Sau faci tu. Andrei, ți-am dat târnăcopul ție? Nu, a fost stricat. Toporul ție? Toporul e a meu. Dar mi-l dai un pic. Te rog.
Mi-l trebuie să tai un copac. Stai că tai. Dar am avut un topor, stai un pic. Ia uite toporul ăsta cât mai znier, eu ți-l dau. Și encantat. Mulțumesc. Da, deci dacă mai vreți să facem episoade din această serie, nu uitați, apăsați pe butonașul de like și să scrieți în comentarii dacă vreți Ce se să întâmplă? mai facem și dacă vă place în primul și în primul rând. Așteaptă că vine peștele imediat. Te arăt. Ce-am luat? SP! Peștișor! SP am luat. Oh, pe de-atunci nu m-am muști. Peștișorul. Prindem și pești pentru mâncare. Deja am făcut level 5 pe pământul ăsta. Facem mâncare de pește, să avem. Unde e fierul? Hai, dă-mi fierul, te rog. Stai un pic să mai prindem un peștișor. Dar putem merge și în apă, adică să luăm de acolo. Dar apoi nu mai avem pești pe lângă casă. Poftim. Iar Andrei a luat liane. Lianele sunt super bune dacă mănânci. Dar nu în realitate. Ce liane, Roxana? Nu știu cum să zic astea. Algi. Alge. Parcă mă neacă ceva. Nu știu. Am vrut să pun fierul ca să ne mai facem un târnăcor. Să mergem la minat. Și să vedem de câte minute filmăm. Hai, eu nu mai 22 de minute. 21. 22. Sparge. Torța. Tu ai spart și fânul. Am o... Facem așa. Dublu. La fel și aici. Andrei? Da. Am făcut o prostie. Da. Nu mai trebuie. În episodul viitor, cred că o să începem zona unde ne vom face casa, să farmăm niște dirt și o să încercăm să ne facem. Ok, vreau să mai minăm, fac un drum. O să minăm și off camera. Da. Așa că da. Și o să ne facem, cred că o să ne băgăm off camera, o să ne băgăm pe creativ. Și o să spargem acest obsidian, dacă nu găsăm... E normal, obsidianul ăsta ne trebuie. Da, Andrei. Știi pentru ce? Pentru portal? Da, o să încerc să găsesc 3 diamante. Și să vedem că aș vrea să spargem, să ne facem tunelul exact, să intrăm exact în mină, prin tunelul ăla. Să nu ne mai chinuim atâta. Okay. Să ne aud Andrei ce fac aici. Mergem aici în mină. Ne Mai minăm un se pic și cred că aude. ăsta va fi și episodul. Nu știu dacă Roxana să și mai țină. Eu o să mai mi-l țin un pic. Că eu o să mai postăm. Andrei o să mai posteze de unul. O să mai Ăsta e Greyville. Avem să... Dar încă stau pe gânduri să... Nu știu ce voi posta, ce să postez. Să filmez. Ori farming, ori breaza fraților sezonul 2. Ne vom deschide sezonul 2. Tu ce zici, Roxana? Nu știu. Chiar nu știu. Poate ce... Dacă vreți să vedeți, primul episod al lui Roxana a fost Pe la 8. cu UBG. Și dacă vreți să vă tot spun, dacă vreți să vedeți cât de ușor am câștigat, deși am crezut că vom pierde, dar am câștigat destul de ușor, să vedeți win-ul și să vedeți ce ce glonț am tras cu AVM-ul. Cred că nu știu pe unde Să- e mina. Vă uitați. Ah. 2 meciuri am dat, unul a murit. Băi, eu nu din asta. Nu știu, ca nu pot să spun. M-a murit, da, am murit. Am, Destul da. de ușor. Că mai contează. Cred că al doilea meci am câștigat. Nu mai găsesc deloc nimic. Dar, oricum, cred că ăsta a fost episodul de astăzi.
pentru Nu a fost Andrei. nu știu ce episod. Că n-am prea vorbit. Da. Să mă cer cu Roxane în păcate. Din vina lui. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like, de subscribe și să vă abonați. De subscribe pentru a primi notificări de și să apăsați pe clopoțel de fiecare ca să primiți notificări de fiecare dată când postez. Mă tăbâlbăi. Ok, deci. Da, eu am fost Andrei și v-am salutat. Ok, am terminat și eu Videoul Andrei a terminat videoul. o să lăs așa. Eu o să mai filmez încă 2 minute. minute. Până ce... Da, încă 2 minute și hai să fac un pat. Dar îmi trebuie lemn. Ok. Asta nu-i problemă de război. Avem aici lemn. Facem aici eu cu Roxana încă nu înțelegem bine harta, deci nu putem înțelege ce trebuie făcut pe ea. Dar... Da, seama încet. O să punem aici toate chestiile care nu sunt de folosit. Nu sunt de folosit multe chestii, deci o să le punem. Eu tot aud un piger. Deci știu, dar nu știu unde-i. Da. Să nu uită de torcica minunată de lasă. Deci am vrut să fac un pat, da, să facem un pat, 2 paturi mai exact. Noaptea să ne putem culca. Da, bine le-a ascuns. Bine le-a ascuns. Aula. Cum să dormim noi? Unde să dormim noi? Hai aici. Punem checkpoint-ul, am făcut 2 paturi. Iar hai să punem aici chestiile. Iar aș vrea să mai fac niște gard. Niște gard. Deci nu știu, în fine. Trei gard ne ajunge oare? Puneți checkpoint. Nu știu ce-mi zis asta. Eu oricum mai ținesc scaunul. Da, oricum o să... Băga cu capul în copac. Aha. Nu e ok. Nu, mai îmi trebuie 1, 2 mai îmi trebuie. Hai că tai. Trebuie să mai mărim aceasta. Pe episodul viitor cred că o să facem mai inteligent. Da. Adică o să facem cu piatră să punem câte o bucată de dirt și să punem direct cu papă pe ea. Dați un pic să văd cât am filmat. Cred că atât a fost, pentru că am filmat mult și bine. Și dacă v-a plăcut episodul, dați un like, un subscribe Și să vă abonați. apăsați clopoțelul. Celul, da. Eu sunt Roxana, dacă v-a plăcut, dați un... V-am mai zis. Pam! Stai. Hai să facem aici, le-am promis că terminăm aici și... Bă, ce faci? Terminăm aici și punem găinușele. Hai să le punem și papăi. Punem găinușele. Păi, în episodul viitor să avem ouă. Pentru mai multe găinușe. Și le putem înmulți. Dă-le hrana. Ok, stai că... Cred că să facem aici, gata. Pune-l înapoi, Andrei. Avem noi în chest. O să facem mai inteligentă. Pune pe ăsta. Titicu. Fac pui, eu mă duc aici. Au! Nu, hai aici. Stai un pic, da, ne culcăm că nu. Nu ne lasă fiindcă să mor. Nu ne lasă că să mă... Vrăjitoarelor! Blestemem! Este O să oprim un pic video și o să revenim un pic. Eu am fost Roxana. Dacă vă mai place să mă... Dacă o să vă... odată. Da, știu. Dacă o să vă placă să mă urmăriți, dați un like și bye bye. Au! Blesteme! Bam!
Bye, bye! Pa, pa!